Și de aceea avem nevoie de părerea medicală, că una e să te obosești puțin, să nu știu, dar să ajungi să ai aceste hematoame, să ajungi să te trezești, așa cum am aflat de la surse din cadrul spitalului, într-o baltă de sânge. Trebuie să e mult. Vă dați seama, acum câteva sute de ani, femeile nășteau pe câmp și nu erau așa de multe complicații. Pe de altă parte, când erau complicații, nici nu mai puteau fi salvate nici mamica, nici copilul. Acum, sigur, raportându-ne la situația de acum, vedeți că au tot fost situații de genul probleme de sângerări, probleme când de complicații. Când apar aceste hematoame? Acum, noi când ne operăm și când ne tăiem, da, și când facem o mică rană la piele, sângerează, corpul nostru trebuie să coaguleze sângele, adică să oprească hemoragia, să oprească curgerea sângelui și apar niște fenomene. Fenomenele astea toate depind de foarte mulți factori. Sunt foarte mulți factori de coagulare, fiecare produși de anumite structuri din corpul nostru și dacă ăștia nu merg ca roțile unui ceas elvețian, ceva se strică. Nu știi, pentru că la analizele obișnuite nu se fac uzual decât măsurarea în general a timpilor de coagulare. Nimeni nu stă să facă toată partea asta genetică a acestor mecanisme ascunse. Numai că în momentul în care rana e mai mare, cum e o rană operatorie, se pot întâmpla lucruri de acest gen. Cascada de coagulare să nu mai funcționeze cum trebuie. Sau când sângerezi mai mult, consumi anumiți factori și iară coagularea merge prost. De aceea pot să apară complicații. E o supoziție. Noi nu știm acum pentru că nu sunt teste și așa, dar există astfel de posibilități și în practica de terapie intensivă se întâmplă aceste lucruri când încep să se... Ca un bulgăre se duce din vârful muntelui și se face din ce în ce mai mare această avalanșă a coagulării pe care nu mai poți controla la un moment dat. Și atunci pacientul nu are coagularea bună și începe să sângereze mai mult decât ar trebui, se oprește sângerarea mai lent, apar dar aceste probleme hematoamele. Nu trebuia să se vadă aceste hematoame în momentul externării? Că mă gândesc nu că înainte de a lăsa un pacient acasă, o femeie care tocmai a născut, există un control. Se face controlul. M-au zis și eu de la prietene care au născut. Sigur că da. Se face controlul, se vede dacă nu s-a infectat, dacă s-a cicatrizat frumos, cum evoluează, este chemată periodic la control să fie pansată și sigur că medicul examinator, în general chirurgul sau cineva din echipa chirurgicală, examinează toate aceste aspecte. Sigur că dacă a sângerat pe dedesubt și nu a sângerat când a fost la control. Această sângerare se poate întâmpla de la o oră la alta. Deci un hematom se poate forma într-o oră, da? Să crească, să se acumuleze. Depinde cât de mult sângerează, cât de brusc, alte ori sângerează în pânză. Dar sunt foarte multe variabile aici. Iar cum vă spuneam, coagularea poate să lipsească un factor, să lipsească alt factor, consume un factor sau altceva și nu seamănă cazurile între ele. Deci aceste situații pot apare neprevăzut. Însă este de gândit dacă nu este în spatele unei situații de acest gen, nu doar faptul că a avut complicațiile acelea la naștere, ci dacă nu cumva în genetica ei, deci în analizele, testările de avansate de coagulare, nu sunt astfel de probleme. Stau să mă gândesc după ce a fost, a trecut pe lângă moarte, a ajuns acasă și stopul cardiac este moarte. Practic, stopul cardiorespirator reprezintă moartea clinică. A fost un minut fără stop măsuri, cardiorespirator. Da. Apoi au apărut aceste tulburări de coagulare, din câte am înțeles, că după ce au salvat medicii din stopul cardiorespirator, au apărut anumite tulburări de coagulare. Dar altceva voiam să zic, să se trezească într-o baltă de sânge. Iar o problemă cu elementul apăiang aici, da? Care înseamnă lichidele din corp, sânge, lichide în general. Exact ce se întâmplă, exact ce s-a întâmplat. Legat de, nu? Sigur, nu o să intru eu în termen medical, dar asta se întâmplă. Deci observăm și pot să mai survină probleme legate de astea până undeva în iunie. Vedem că au apărut zilele trecute și vedem că astăzi a ajuns din nou la spital. Considerând că ar trece toate acestea până în acea dată când ea împlinește 35 de ani, e un prag, pentru că atunci se schimbă perioada vieții la ea, sigur că după aceea, ușor-ușor, se va remedia problema și își revine. Dar să sperăm că nu o să mai survină, ce să zic, suntem pe o perioadă, ea e pe o perioadă foarte proastă. O să vedem imediat ce se întâmplă în aceste momente cu Andreea Bălan.
Adriana, mă gândesc că șocul e extrem de mare, emoțional vorbind. Eu întotdeauna fac apel adică să... Adică să tot treci prin asta zile și zile la rând, în loc să poți să te bucuri de copilul tău, să te bucuri că ai devenit mamă, să te bucuri de copiii tăi. Eu întotdeauna fac apel la context. Și în context intră așa, părinții ei, socrii ei, soțul ei și copiii ei. Deci nu ne uităm doar la persoana care are o problemă și ne uităm la tot contextul, la toată familia care poate avea o problemă. Deci în momentul în care soția ta trece printr-un moment de cumpănă a vieții, în momentul în care te temi pentru siguranța ei, pentru viitorul familiei tale și în momentul în care te trezești cu ea alături într-o baltă de sânge, cred că un pic îți afectează sistemul emoțional. Adică trebuie să ne întrebăm ce se întâmplă și cu familia ei în acest moment. Pentru că de foarte multe ori, și acum avem un medic alături de noi, de foarte multe ori familia întărește procesul de vindecare sau familia șubrezește procesul de vindecare. De ce? Pentru că și familia trece prin anumite etape. Dacă se sperie, dacă are o traumă. Deci lucrurile trebuie privite întotdeauna complex. Un om în procesul de vindecare are nevoie de o familie perfect echilibrată alături de ea. Dacă familia este temătoare, dacă familia devine anxioasă, dacă familia, un membru de familie intră într-o depresie, este foarte clar că cumva stopează procesul de vindecare. Nimeni nu e ușor. Este dovedit științific, că durerea ca atare, trauma dureroasă, poate să agraveze evoluția postoperatorie a unei răni, a plăgilor, și implicit să se joace cu factorii de coagulare și cu modul în care trombocitele, celulele care intervin în coagulare, funcționează, astfel încât poți să ai probleme de coagulare doar dacă ai durere prea mare. Sau dacă ai un status hormonal prost. Bun, dar din moment ce au apărut aceste tulburări de coagulare și în momentul nașterii, în momentul în care medicii au reușit să salveze din stopul cardiorespirator, nu trebuiau luate anumite măsuri de precauție, nu știu. Probabil că evoluția în momentul respectiv nu a ridicat suspiciunile acestea și poate aceste suspiciuni nici nu se regăsesc. Însă sigur că va trebui făcută o investigare foarte avansată pe partea de coagulare. Și un alt lucru care trebuie reținut. În general, ai prima sarcină, nu se întâmplă nimic. Exact. A fost un noroc. Gândește-te că trebuie să-ți faci toate analizele periodice, chiar dacă este a doua sarcină sau a treia sarcină. Cu atât mai mult cu cât avansezi în timp, cu atât mai mult cât a putut să fie un trigger pe care l-ai scăpat la prima sarcină și să se întâmple la a doua. Adică a te baza pe o situație cum că a mers foarte bine și fără probleme și la mama și la bunica, iar la mine primele două sarcini, asta nu înseamnă că exclude posibilitatea apariției unor complicații la sarcina numărul 3. Deci o lecție trebuie învățată de aici pentru toată lumea. De fiecare, în fiecare situație tratați ca atare, adică ne gândim că este pentru prima oară și trebuie să iau, fac toate analizele, toate investigațiile, să mă duc periodic, mai ales vedetele au tendința să nu se asculte, să nu asculte întotdeauna sfaturile medicale. Credeți? Da? Sunt persoane care vor mai rar, mai să nu mai meargă și la investigația aia și la cealaltă și nu e posibil cred că ca uneori... cazul Andrei, adică da, nu știu. Ea chiar spunea că la prima sarcină că da. Facem acum o legătură. Prima, da. La prima sarcină a existat riscul de sarcină, de naștere prematură și a avut a probleme. Foarte... Și din contră, la cea de-a doua sarcină, acum n-a avut absolut nicio problemă. Da. Pe parcursul celor 9 luni. Vedeți că fiecare situație, deci omul evoluează de la un minut la altul, de la o secundă la alta, uneori cu atât mai mult de la o săptămână la alta și fiecare situație în parte trebuie tratată cu foarte mare atenție și sigur că aici vor fi nevoie de investigații suplimentare, inclusiv hematologice, pe tot lanțul acesta despre care discutam, pentru a se afla de ce se întâmplă aceste lucruri la o femeie aparent sănătoasă, la o femeie care aparent a evoluat conform protocoalelor, că în mod sigur medicii respectivi, să știți că nu-i dădeau drumul din spital dacă ea nu mergea bine conform protocolelor standard pe care le folosesc. Nimeni n-ar fi eliberat-o din spital dacă ea sângera sau dacă era cea mai mică suspiciune că ceva poate să meargă rău. La următorul control, la câte zile de la naștere trebuia făcut? Controlele astea le stabilește medicul obstetrician ginecolog în funcție de evoluția fiecărui pacient. Sigur că, așa ca și standard, se cheamă la scoat de fire dacă e nevoie și la pansament periodic, odată la prima săptămână, apoi la 6 săptămâni, la 6 luni, la 1 an. Acestea sunt anumite cutume pe care majoritatea obstetricienilor le fac. Însă fiecare medic în parte, în funcție de situația practică a pacientului și de evoluția momentului respectiv, poate să stabilească uneori să vină zilnic la control. Adică eu mă gândesc,
Că